Salutare, oameni buni! Eu sunt Adrian și bine v-am găsit la un video informativ. După cum vedeți, am internet. Deci, acesta îl voi pune pe un stick și mă voi duce la un vecin și îl voi uploada. Da, sunt plecat cu sora mea într-o mini-vacanță. Acesta e un video informativ foarte scurt. L-am făcut că pentru a ști și voi de ce nu prea o să mai postez în ultimul timp, o lună sau două, voi posta mai rar. Sper să înmulțească subscriberii mei până atunci, ziceți și voi la alții și na. Da, e de câteva secunde dacă observați acest video, dar nu contează. Voi face serii mai multe și, după cum vedeți aici, la Left 4 Dead și la FIFA 2008, nu știu sigur. Nu cred că voi face ceva. Nu, oricum nu pot joc Warcraft, nu pot joc Samp. Deci, da. Cam atât a fost pentru acest video informativ. Ne revedem curând. Ciao, ciao.